vreau să încerc să tranzacționez cripto, pentru că este cea mai bună alegere pentru mine la momentul de față, având în vedere că eu nu pot să tranzacționez mai mult de 2 ore pe zi și atunci când tranzacționez swing 2 sau 3 zile, o săptămână, așa și așa, este dificil pentru că am probleme cu somnul și nu vreau să îmi dereglez sănătatea până la 25 de ani, vreau să dorm bine și vreau să tranzacționez criptomonede pentru că criptomonedele nu au deschidere de market și nu au închidere de market și sunt preț continuu bazat doar pe tranzacție și singura lichiditate sau formă de volatilitate pe care criptomonedele le au este cât de tranzacții sunt în acel moment. Deci, asta înseamnă că dacă eu tranzacționez la ora 2 și la ora 5 sunt mai multe tranzacții, asta înseamnă că va fi mai puțină volatilitate la ora 2 și mai multă volatilitate la ora 5. Și în felul acesta va trebui să mă adaptez la volatilitate și va trebui să mă adaptez la stilul de trading pe care vreau să-l aleg. Pentru că am spus că nu pot tranzacționa mai mult de 2 ore pe zi, am să încep să-mi notez jos. Eu vreau să tranzacționez în așa fel încât să-mi fie și mie ușor. Eu știu deja multe despre market, pentru că am pierdut foarte mulți bani pe cursuri online și cunoștințe de la alte persoane și majoritatea lucrurilor care m-au ajutat au fost doar chestiile de psihologie, pentru că strategiile nu funcționau. Trading-ul e mai mult cum înțelegi tu și cum vrei să-ți pui tu perspectiva față de preț, cum vrei tu să-l înțelegi și cum vrei tu să-l translatezi ca să-l poți înțelege. Deci nu există cale scurtă în trading. Atunci când marketul vede că sunt mai multe poziții de cumpărare și mai puține poziții de a vinde și vreau să folosesc ideea asta de mai multe tranzacții pe o parte și mai puține pe cealaltă, ca să pot să prind acele mai puține tranzacții care de obicei ar trebui să fie profitabile. Atunci când avem trenduri de creștere, de obicei o să ne uităm după oportunități de a intra în market ca să putem cumpăra. Pentru că în acel moment, în teorie, trebuie să fie mai multe tranzacții de vindere și de aceea marketul se duce în sus ca să lovească punctele de stop pe tranzacțiile de vindere. Pentru strategia mea, vreau să mă uit la 4 timpi diferiți. Pe cel de o zi, pentru că cel de o zi determină săptămâna într-un fel, unde avem o mișcare în sus și o mișcare în jos. Acesta este o determinare a punctului maxim, pentru că vedem că nu a mai trecut prețul recent pe aici deloc. Deci aici probabil sunt multe tranzacții. Un alt punct de maxim ar fi acesta, pentru că vedem nu am trecut peste aceste puncte de maxim încă. Într-un fel, marketul se uită după lichiditatea aceasta, după ce extrage lichiditate din partea de jos, cum ar fi punctul acesta de minim. Punctele de minim sunt ușor de identificat, la fel ca cele de maxim. O mișcare în jos și o mișcare în sus. N-ar trebui să fie complicat. Acesta este un punct de minim, o mișcare în jos și o mișcare în sus. Vedem că nu a fost atins decât la momentul dat de aici, până a adunat lichiditate într-un punct de maxim aici, într-un punct de maxim aici, după care l-am spart aici. Deci aici au fost mai multe tranzacții care au avut tendință de descreștere, dar n-au avut putere să continue în jos. Cum a uitat după următoarele puncte de lichiditate, cum ar fi acesta, nu, asta e prea sus. Acesta și acesta, momentan. Vedem cum decurg lucrurile. Dacă noi ajungem aici, am trecut peste, am creat un nou băț, am trecut peste punctul acesta de maxim. După aceea continuăm să mergem în jos și ajungem la punctul acesta de lichiditate. Trecem peste el și continuăm, atunci am spart trendul. Și o să continuăm descrescător. Dacă noi ajungem aici, consolidăm, trecem peste acest punct de maxim, putem presupune că următorul nostru target ar fi acesta. Majoritatea de aici sunt tranzacții de cumpărare pentru că este o candelă care merge în sus. Astea sunt tranzacții de vindere pentru că majoritatea merg în jos. În final, când se termină candela, doar o parte, cumpărare sau vindere, câștigă. Aici a câștigat vindere, pentru că au vândut mai mulți oameni pe candela aceasta. Aici au câștigat cumpărarea,
Pentru că mai mulți oameni au cumpărat candela aceasta. Aici la fel. Atunci știm că noi avem o tendință mare de cumpărare, pentru că candela asta este plină de tranzacții de cumpărare și dacă avem încă una la fel leită care trece peste, atunci marketul se va uita după tranzacții de cumpărare. Ca să pot să îmi confirm trendul, voi merge pe chartul de oră 10.00, 12.00, 18.00, ore cu 00. Pentru că candela asta se închide în 12 minute. Și în astea 12 minute poate să meargă înapoi sus și să continue trendul. Dar, dacă eu vin la 6:30 și văd că mai are jumătate de oră candela asta până termină ceea ce vrea să facă, și eu văd că, uite, a spart aici trendul, între ghilimele. Candela nici nu s-a închis, deci probabil poate să câștige partea de cumpărare. Pentru că putem vedea, nu toate candelele dă impresia că o parte câștigă, nu toate câștigă acea parte majoritatea timpului. Dacă vreau o precizie mai bună, atunci o să mă uit după candele care se închid deja la ore fixe și atunci o să încep să mă pun și eu în tranzacționare. Dacă vedem că candela aceasta se închide în jos, se închide aici negru, deși suntem pe trend bullish, adică de creștere pe daily, avem posibilitatea ca pe o oră să vedem un trend de descreștere. Iar dacă acesta este cazul, atunci marketul pe time frame-ul de oră are nevoie de lichiditate ca să poată să continue către punctele de profit în sus. Am umărit un țânțar. Uite, aici e un punct de minim, l-a atins. Aici sunt puncte de minim, l-a atins. Acum e posibil ca să fie destul și să zică marketul, am luat destui bani, pot să continui în sus acum, ca să pot vedea o împingere, un boost care ar trebui să confirme acest lucru, se închide după astea și a ajuns aici. Dacă pe 5 minute vedem că noi vom continua în jos, pe 1 minut o să mă uit după o retragere și o continuare, cum ar fi aici. Pe 5 minute vedem că continuăm jos, de preferat aș vrea să văd un punct de minim creat, aici o candelă jos și aici o candelă sus și vedem că este spartă din nou. Pe 1 minut m-aș uita după o candelă care este sus, o candelă care este în jos, care este spartă ulterior. Asta ar fi confirmarea mea, asta ar fi tranzacția mea. Punctul de stop la tranzacție l-aș spune, de fapt aici am loc, l-aș spune cu 2-3 pips. Cameră de eroare pentru retrageri de preț cu 2-3 pips deasupra punctului de maxim. Aici n-ar fi un punct de minim valid pentru că deja l-am atins cu candela de o oră. Dar asta ar trebui să fie ideea. Ne vedem atunci mâine. Zi faină, sper să fiți bine cu toții.